Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi să vorbim despre potențialul energetic al zilelor ce vor urma. Vă rog frumos să luați de aici informațiile care vă sunt real utile. Vă mulțumesc pentru că sunteți alături de mine. Dacă apreciați tot ceea ce auziți aici, informațiile și munca mea, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Voi face astăzi o înregistrare mai scurtă, pentru că m-am aventurat în filmarea zodiilor, însă nu știu cât va dura. Am stat bine și m-am gândit înainte și am decis să fac acest lucru, oricât de târziu le-aș posta. Asta este situația. Nu am vrut eu să mă îmbolnăvesc atunci când aveam un plan să le filmez. Să vedem așadar despre ce este vorba. Suntem în prag de lună plină în Taur, care, așa cum am spus, ne ajută să înțelegem mai bine care este perspectiva noastră în ceea ce privește banii, cum îi cheltuim, cum ne alocăm bugetul pentru cheltuielile zilnice, care ne este nouă valoarea. Avem aici o declarație, o regenerare, uite, suveranitate și contracte pe care le poți semna. Ideea de libertate financiară, avem și casa a 7-a. Poate fi pentru aceia dintre voi care sunteți antreprenori, semnarea unui contract, semnarea unei colaborări, un parteneriat de afaceri, mai mulți clienți, poate fi o perioadă mai stabilă din punct de vedere financiar. Pentru alții dintre voi această libertate și casa a 7-a în leu poate fi o căsnicie sau chiar un divorț, discuții despre aceste lucruri. Poate fi și o discuție asupra contractului de muncă. Pot fi idei în acest sens. Aici avem casa a 4-a în Capricorn și blocajele sau provocările pe care le-ați putea resimți ca și potențial în perioada următoare. Iar aceste două cărți ne spun în felul următor: tu singur, prin propria ta organizare și prin gestionarea provocărilor pe care le ai în viața ta de zi cu zi, poți reuși să te eliberezi de ele sau poți cere ajutorul cuiva foarte puternic, foarte radiant. Poate fi o interacțiune cu o persoană publică sau ceva ce are legătură cu un parteneriat, acolo unde s-au blocat în proiectele voastre, în discuțiile voastre, niște lucruri. Acum se poate debloca situația respectivă, iar în cazul în care ai un blocaj acum, încearcă să nu controlezi situația, să faci ce poți din aproape în aproape, pentru că s-ar putea totuși să fie spre binele tău acest lucru. Casa 7-a în balanță, lupul singuratic, tu singur poți rezolva niște lucruri sau poate fi vorba despre unele relații în care oamenii iau hotărârea de a merge pe cont propriu sau rezolvă ceea ce au de rezolvat fără să fie deranjați de faptul că partenerii de viață nu îi ajută și nu sunt disponibili sau nu sunt disponibili. O eliberare, o libertate. Ai libertate de mișcare, libertate să faci ceva, libertate să iei niște decizii sau poate cere acest drept la locul de muncă. Se întâmplă ceva de bine. 2 de spade, 2 de cupe, 6 de spade, 4 de cupe, spânzuratul și regele de spade. Ce interesantă energia! La nivel general, energia spune în felul următor: să nu-ți fie teamă să iei o hotărâre, chiar dacă te simți singur în asta sau chiar dacă trebuie să iei tu singur acea hotărâre. Nu te teme, pentru că există
în acest moment în viața ta posibil un blocaj, însă nu este un blocaj permanent. Vei găsi o soluție să ieși dintr-o poveste sau dintr-o stare sau dintr-o, să spunem, perioadă mai stresantă pe care o traversezi acum. S-ar putea să nu găsești neapărat sprijin în partenerul tău pentru că este foarte obosit, este cumva copleșit de provocările zilnice sau de responsabilitățile pe care le are în casă. Ori voi ca și cuplu în această perioadă ar trebui să nu vă ocupați de lucrurile casnice sau să nu vă certați din acest punct de vedere, ci să vă concentrați mai degrabă pe lucruri mai mărețe, pe lucruri mai mari, pe relația voastră. Ori este o perioadă care vă învață să vă gestionați mai bine emoțiile în ceea ce privește relația pe care o aveți, fără să aveți așteptări unul de la celălalt. Este o perioadă în care se pot clarifica niște lucruri în zona relațiilor, soluții, negocieri, pacte sau tratate de pace, să le spunem așa. Poate fi și o perioadă în care te poți împăca cu cineva sau o perioadă în care să fii atent să nu generezi niște lucruri în urma fricilor tale cele mai mari. 8 de monede. Stabilitate. Atât tu cât și partenerul tău lucrați la niște lucruri sau sunteți prinși în propriile voastre convingeri și există o lipsă de luciditate sau o lipsă de empatie sau o lipsă de a vedea și povestea celuilalt. Drept urmare, puteți ajunge la un punct de înțelegere în zilele ce urmează și lucrurile să se armonizeze puțin. Poate fi și o perioadă în care să spunem că va lipsi puțin distracția și puteți începe să faceți lucruri și distractive pe lângă toate lucrurile pe care le faceți în mod normal în viața voastră. La locul de muncă, aici este o rutină sau este același lucru pe care unii dintre voi nu-l mai vreți. S-ar putea ca unii dintre voi să vreți să vă dați demisia, însă energia vă recomandă, înainte de a vă da demisia, să vă asigurați un plan de rezervă. Este indicat să vă eliberați sub o formă sau alta, dar să încercați și să găsiți o alternativă în acest sens. Uite ce frumos, avem soarele. Se rezolvă niște provocări pe zona relațiilor, astfel încât ajungeți la un numitor comun cu cineva anume. Sunt niște frici aici pe care unii dintre voi le aveți în legătură cu zona financiară sau în legătură cu locul de muncă, pentru că s-ar putea să fie existat o întârziere într-o anume implementare, într-o anume acțiune de-a voastră, acțiune care, să știți că acum poate fi reluată. În curând se deblochează lucrurile și este indicat pentru moment să lăsați totul exact așa cum este, să planificați, dar să nu acționați. Să aveți grijă la reproșuri, să nu vă reproșați, având în vedere că avem suita spadelor, regele și regina de spade. Asta înseamnă că fiecare membru al familiei contribuie într-o anume măsură la familie, așa cum poate în acest moment, iar asta va duce la armonie. Poți egala pe cineva, cineva te poate egala pe tine, cineva poate veni în întâmpinarea nevoilor tale în perioada ce urmează, iar dacă nu o face, nu te supăra, încearcă să rezolvi tu singur pentru că reușești. De asemenea, mai este un aspect foarte important aici. Există anumiți oameni care mă ascultă acum, care se tem să facă singuri ceva anume și au constant nevoia de a fi într-un parteneriat sau simt o nevoie de a auzi, de a fi îndrumați în legătură cu ceea ce urmează să facă. Iar energia din zilele ce urmează spune în felul următor: gândește-te tu singur ce este cel mai bine pentru tine și așa să faci, așa să acționezi. Medical vorbind, provocări pe zona aparatului respirator, dar este și
ceva ce poate avea legătură cu tensiunea arterială. Iar asta se întâmplă din cauza somnului, pentru că avem arcana peștilor aici. Ceva insomnie sau un program neregulat de somn. Încercați să gestionați mai bine orele de somn, pentru că altfel vă treziți și cu glandele suprarenale influențate din cauza acestor lucruri. Sistemul endocrin. Ce aduce 8 de monede? O persoană de apă, emoțională. Energia generală pentru zilele în care ascultați, pentru când considerați voi, pentru că timpul acesta nu există, este fluid, este următoarea. Simțiți voi mai degrabă ce vă este potrivit să faceți decât să vă bazați pe cineva, pentru că veți avea un feeling foarte bun. Casa a 4-a în Capricorn aduce următorul lucru. Capricornul este administratorul, omul care știe procedural corect să facă niște lucruri, omul care gestionează multe. Voi puteți gestiona foarte ușor niște lucruri, voi puteți spune niște lucruri, voi puteți lua niște hotărâri în care, chiar dacă nu aveți sprijin din partea partenerilor de viață sau din partea familiei, asta nu înseamnă că nu este bine să o faceți, ci să aveți grijă în intuiția voastră. Și o carte care arde. Puteți merge undeva, puteți vorbi ceva. Uite, sufocare, am spus mai devreme. Dacă ați simțit că sunteți cenzurați la locul de muncă, că vi s-a restrâns cumva activitatea sau că nu ați avut libertate de mișcare, veți avea. Spuneți, cereți-vă drepturile pentru că le primiți sau vă puteți găsi un alt loc de muncă mai potrivit pentru voi. Iarna. Iar aici avem sentimentul acesta de neputință, de paralizie temporară, dar și noroc și prosperitate, vedeți, abundență. Energia zilelor ce urmează spune în felul următor. Iese soarele și pe strada ta, stai liniștit că are balta pește. Exact așa îmi vine să vă spun. Are balta pește, iar tu poți fi egal cu ceilalți. Nu te simți mai prejos, avem și luna plină din Taur. Fii atent la ceea ce faci în acest moment, ești puternic, nu ceda neapărat dreptul care ți se cuvine. Unii dintre voi în relația cu frații s-ar putea să aveți ceva de lucru zilele astea, comunicare în acest sens, familie extinsă, surori, mătuși, frați și așa mai departe, iar pentru alții dintre voi este o descoperire, o cucerire, cuceresc ceva, reușesc ceva. Hai să vedem ce ne spun și talismanele. O bucurie care vine în urma unei discuții cu cineva de care ori te temeai, ori o persoană care te intimida. Dar în acest moment ai șanse egale, te ridici energetic la nivelul acelei persoane sau găsești în tine forța, puterea, energia, te ajută să înfrunți pe cineva care părea de temut. O bucurie în relația cu ai tăi copii sau revii cu picioarele pe pământ dintr-o iluzie, dintr-o teamă. Nu te teme, nu te teme pentru că rezolvi. Un cadou, oricât de vulnerabil ai fi și de expus ai fi, să știi că te descurci. Din aproape în aproape, din ce în ce mai mult, te simți din ce în ce mai bine. Din nou soarele. Asta înseamnă că o călătorie, un drum, o situație, o provocare, o problemă ia sfârșit, o poți rezolva și simți bucurie. Simți bucurie, sărbătorești ceva, te simți încrezător, tu nu te vezi sub o formă sau alta capabil să faci o anumită
chestie, este ceva unde nu ai încredere, nu te simți capabil de anumite lucruri și energia îți spune, ba și tu poți, ești egal cu ceilalți, nu te simți mai prejos. O vizită neașteptată sau o vizită așteptată pentru care te aranjezi, pentru care te pregătești sau trebuie să mergi la un interviu, la o ședință. Pregătește-te pentru că ai auzit. Vei putea vorbi, vei putea spune ce ai pe suflet. Un prieten adevărat, o cauză, o loialitate, din loialitate pentru ceva, un contract stabil, un contract corect. Ceva corect se întâmplă. Ești aproape. Ești aproape, exact așa. Mulțumesc foarte mult. Revin zilele acestea cu filmările pentru Zodii. Cât de repede pot, atât de repede le și postez. Să fiți bine oriunde vă aflați, să aveți o zi minunată și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!